Salutare, dragi pescari! Ionuț Lucuțar aici, pentru că foarte mulți dintre voi m-au întrebat în comentarii și publice și private pe toate platformele și pe acest canal, pe YouTube și pe TikTok și pe Facebook. M-au întrebat cât de greu este să obții și cam cum arată întrebările pentru obținerea permisului de pescuit. Am zis să fac un video explicativ cu câteva dintre întrebările care apar, doar ca exemplu. Am ales astăzi întrebări mai ușoare, ca să vă dați seama cât de cât despre ce este vorba și să vedeți dacă într-adevăr e atât de greu pe cât pare în primă fază. Astăzi, într-adevăr, am ales câteva întrebări foarte ușoare, câteva întrebări logice pe care puteți să le puneți cap la cap și să le înțelegeți, să le faceți cumva logic. Asta mă interesează. Bun, cu ce aș începe eu? Cu ce am început eu? Eu am început în primă fază cu pozele. Deci am învățat toate tipurile de pești, am învățat denumirile peștilor în germană. Asta e cel mai ușor și din punctul meu de vedere e primul lucru pe care trebuie să-l faceți. Ați învățat foarte, foarte bine toate pozele și toate denumirile peștilor în germană, după care veți vedea că ușor întrebările nu mai par atât de lipsite de sens. Și ca să vă dau un exemplu, aici în partea stângă aveți o listă cu câțiva pești, cu câteva denumiri. Avem de exemplu al, germană, în română cunoscut ca țipar. Pește ăsta e lipanu parcă în română. Bach-forele. Păstrăvul în general este forele, dar dacă punem Bach înseamnă pârâu. Bach-forele, păstrăvul de pârâu, adică păstrăvul indigen, păstrăvul de munte. Barbe, Mariana, Karpfen, Hecht. Da, Karpfen, logic e carp, Hechtul e știuca, Wels, care este somn, Zander, care este șalău. Bun, și avem aici întrebarea asta de exemplu. Deci chiar în forma asta apar la examen întrebări. Welche Fischart ist hier abgebildet? Ce specie de pește este aici reprezentată, da? Prin fotografie. Schleie, Karpfen, Giebel. Și aveți poza aici. Asta pare destul de simplă, da? E vorba despre crap. Și acum să trecem la următoarea întrebare. Welche Fischart ist hier abgebildet? La fel. Ce specie de pește este aici reprezentat? A. Zander, B. Hecht, C. Hüken. Zanderul am spus mai devreme că este șalău. Hecht, știu că, da? Hüken, asta e lostrița, cred. Specie de pește răpitor, face parte din specia salmonidelor. E pe cale de dispariție în România și aici e o specie destul de rară și protejată. Bun, aici bineînțeles este vorba despre știu că. O a treia întrebare. Was ist ein Milchner? Deci când te uiți în primă fază, pare destul de nașpa întrebarea. Dar dacă o stăm să o desecăm, was ist ein Milchner? Deci Milchner este peștele mascul, mai exact. Și de unde vine? Milchner, dacă vă gândiți bine, în România femelele depun icre, masculii au lapți. Da? Lapți, milch, lapte, milch. Deci faceți cumva, încercați să faceți o asociere între cuvinte și atunci o să pară totul mult mai simplu. Și aici avem Jungfisch, adică pește tânăr, Weiblingenfisch, adică femela pește, și Männlicher Fisch, masculul pește. Deci dacă e vorba de Milchner, care are lapți, atunci clar este vorba despre Männlicher Fisch. Destul de simplu, nu? Ok, să trecem la următoarea întrebare atunci. Asta pare un pic mai dificilă. Wo befindet sich das Herz beim Fisch? Unde este situată inima peștelui? Și avem trei variante. Am Hintenteil der Schwimmblase, pe partea posterioară a vezicii înnotătoare. Asta, da, nu știu exact cum se traduce în română. In Kellstendinger Lage, în poziția gâtului. Oberhalb der Niere, deasupra rinichiului. Deci unde se găsește inima peștelui? Undeva
sub gât, da? În zona gâtului, de unde începe sub Kiemen, cum ar veni. Asta este la fel foarte important să învățați forma peștelui, organele peștelui. În momentul în care ai făcut pașii ăștia și ai făcut prima dată fotografiile, denumirile peștilor, după care ai luat absolut toate organele peștelui și le-ai făcut, să știi ce înseamnă inimă, da? Herz, să știi ce înseamnă Schwimmblase, să știi ce înseamnă lage, mire, toate denumirile astea, după ce începi să le înveți, și asta poți să le înveți destul de logic, le înveți cu Google Translate, le înveți cu, nu știu, chiar și cu dicționarul. Ca să nu mai zic dacă ai un prieten care poate să te ajute, atunci pare totul mult mai simplu, că asta încerc și eu să vă arăt, că nu-i chiar atât de speriat după cum pare în primă fază. Wo befindet sich das Herz beim Fisch? Unde este situată inima peștelui? In Kehlständiger Lage, în poziția gâtului. O traducere, da, o traducere aproximativă, nu e chiar ok. Ok, hai să luăm altă întrebare. Iarăși, destul de simplă. Welche der Fischarten frisst oftmals Wasserpflanzen? Deci, ce specie de pește se hrănește cel mai mult, în general, cu plante de apă? Și aici avem trei variante. Merforele, forele, după cum am spus, este păstrăv. Am avut bachforele, care este păstrăvul de pârâu, și aici avem merforele, păstrăvul de lac. După care, Rotfelder, Kaulbarsch. Merforele este deci un păstrăv. Se hrănește păstrăvul cu plante? Nu. Rotfelderul este, nu știu, roșioara, parcă, în română. Chiar o să vă rog, în momentul în care vedeți că sunt denumiri pe care eu le greșesc, că e posibil să le greșesc și eu ca și traducere în limba din germană în română, vă rog mult în comentarii să-mi spuneți și să faceți efectiv o paranteză, domnule, așa se numește aia. Bun, Kaulbarsch. Asta Kaulbarschul e biban. Deci, dacă vine vorba de hrănitul cu Wasserpflanzen, adică cu plante de apă, plante acvatice, e vorba de Rotfelder. Welche Vogelart ernährt sich vorwiegend von Fischen? Care specie de pasăre se hrănește în principal cu pește? Și asta pare grea la început, dar dacă stai să o traduci, dacă stai să o iei pe bucăți, nu mai pare atât de grea. Varianta 1, Wildgans. Adică, wild, ce înseamnă wild? Înseamnă sălbatic. Wildgans, gâsca sălbatică. Cormoran e aceeași formă ca și în română. Wild ente, la fel. Wild, sălbatic, ente, rață. Rață sălbatică, da? Deci, gâsca sălbatică, cormoranul sau rața sălbatică. Bineînțeles că știm cu toții cormoran. E chiar o specie invazivă, nu prea ne ajută. Haideți să mai luăm un exemplu. Welche Fischarten kann man in der Regel mit einem Spinnkoden fangen? Ce fel de specie de pești putem în general cu un spincoder? Spincoder e momeală pentru răpitor. Fangen, să pescuim. Deci ce putem să pescuim cu o momeală pentru răpitor? Și aici trebuie să ne gândim din toate răspunsurile de aici care sunt pești răpitori. Da? Dacă punem varianta A, Karpfen und Aal, adică crapul și țiparul, nu sunt răpitori. Da? N-ai cum să-i prinzi cu wobbler, de exemplu. Günster und Stint, la fel, pești de staționar. Da? Nu sunt pești pe care să poți să-i prinzi la răpitor. Hecht und Barsch. Aici e vorba despre știucă și biban. Clar, pare foarte simplu, da? E varianta a treia, Hecht und Barsch. Haideți să venim cu această întrebare, pentru că tot avem atât de multe discuții între români, cum e cu bălțile private, dacă se aplică reguli la bălțile mici, de sub 0,25 hectare, cum se numesc în Germania Teich, da? Și avem aici, gelten in Angelteichen Tierschutzbestimmungen. Se aplică reglementările privind bunăstarea animalelor în iazurile de pescuit, protecția animalelor și tot ce ține de treaba asta. A. Ja, jedoch nur bei Verwendung von Köderfischen. B. Nein. C. Ja. Răspuns corect, varianta C. Ja.
Deci regulile pentru protecția animalelor, că și aici cuvântul ăsta pare destul de sperie. Tierschutzbestimmungen. Da? Tier sunt animale, Schutz, protecție. Deci pot să se lege cuvintele, nu sunt atât de speriat cum par în primă fază. Și aici avem răspuns corect C. Ia. Deci se aplică și pe taicuri, pe bălți mici, bălți private, unde se spune că, domnule, nu ai nevoie de permis. Nu ai nevoie de permis pentru că omul de acolo poate să-ți vândă un Tageskarte cu 30, 40, 50 de euro câteva ore. El n-are o problemă numai decât. Dar dacă ai un control de la protecția animalelor, de la poliție, chiar și Landesfischereiverband, ai pus-o. O altă întrebare: Die Schleie ist ein Krautleicher, Bodenleicher, Kiesenleicher. Și aici pare destul de greu, dar haideți să le desecăm puțin. În primul rând, Schleie. Dacă ai făcut pozele, dacă ai învățat pozele, îi știi forma. E un pește înrudit cu crapul. Schleie în română cred că este lin. Vă rog mult să spuneți și voi părerea voastră în comentarii. Poate nu știu, nu e așa, cum zic eu. Dar dacă știți voi cum e linul în română, vă rog să-mi confirmați. Și aici avem variantele de răspuns. Deci, Schleie ist ein Krautleicher, Bodenleicher, Kiesleicher. Deci avem Krautleicher, este peștele care își depune icrele pe plantă. Bodenleicher este peștele care își depune icrele pe fundul apei. Și Kiesleicher este peștele care își depune icrele în pietriș. Kiesleicher de obicei nu. Deci nu are cum să fie. Aici e vorba la Kiesleicher, cei care își depun icrele în pietriș. E vorba de păstrăvi, e vorba de Bachneunauge, e vorba de grupe. Deci sunt pești care depun în pârâuri, unde e pietriș, unde suprafața de jos este pietriș. Da? Nu în zone măloase sau cu plante. Acolo e vorba doar de pietriș. Bodenleicher, la fel, peștele care își depune icrele pe suprafața fundului apei. Nu este. Și dacă o luăm logic, prin eliminare, este un Krautleicher. Adică e un pește care își depune icrele pe plante. Atunci, dacă vedeți și dacă învățați lucrurile astea, nu mai sunt chiar atât de grele pe cât par ele la început. Au fost câteva exemple de întrebări care apar. Voi reveni cu un alt video. De asta vă rog foarte, foarte mult să vă abonați. Vă rog foarte mult să comentați, pentru că algoritmul Facebook nu îmi ridică clipul mai sus și atunci nu are cum să ajungă la mai multă lume. Am nevoie și de voi, eu fac treaba asta gratuit, o fac pentru voi, pentru că îmi dau seama cum aș fi putut eu să învăț mult mai ușor dacă aș fi avut parte de astfel de video. Gândiți-vă că astfel de videouri sunt foarte importante și prin prisma faptului că poți doar să le asculți. Deci poți să stai să conduci, de exemplu, și să stai în cască cu un astfel de video care te învață mult mai ușor din română în germană și din germană în română, ca să poți să faci asocieri de genul ăsta. E foarte, foarte important. Da? Deci voi reveni cu un alt video cu alte întrebări care sunt mult mai dificile. Dar ce vreau eu să spun? Dacă pentru examenul de pescuit în Baden-Württemberg trebuie să înveți undeva la 800 de întrebări și te sperii la început când vezi cărțile astea, când vezi absolut tot, te sperii. Dar dacă iei din cele 800 de întrebări și ai învățat în prima fază pozele, denumirile peștilor, absolut tot, după care organele peștelui, da? Fiecare parte a peștelui, dacă înveți zonele de apă, da? Ce înseamnă zona păstrăvului, să zic, zona crapului, zona renii, zona Braxeregion, cum sunt în examenele astea aici. Atunci o să-ți fie mult mai ușor, pentru că începi să faci legături. Și după ce începi să faci legături și ai eliminat din start întrebările care sunt mai ușoare, din 800 mai rămân 200-300 de întrebări foarte grele, mai lungi, cu forme mai mari. Și atunci poți să le elimini, poți să le înveți băbește, poți să le înveți efectiv și până la urma urmei poți să și greșești din ele.
Gândiți-vă că pentru Baden-Württemberg, de exemplu, sunt 60 de întrebări, pentru Bayern la fel. Poți să greșești din ele. Nu se întâmplă nimic dacă ai greșit 2-3 întrebări. Tot e examen. Hai să nu ne mai speriem atât de tare că eu nu pot să fac. Dacă eu am putut și dacă alții au putut să facă, o să puteți și voi. Până data viitoare vă salut. Nu uitați să urmăriți și celelalte videouri de pe canal. E foarte, foarte important să creștem împreună o comunitate frumoasă aici și să fim cât mai mulți pescari în Germania. Vă salut, toate bune!